Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Vărsător. În prima parte vom vedea care sunt tranzitele astrologice și ce ne spun acestea, iar apoi vom vedea cu ce ne surprinde energia din cărțile oracol și de tarot. Dar înainte de a începe, voiam să vă mulțumesc tuturor celor care sunteți parte din comunitate pentru tot, mesaje, sprijin și suport, să aveți o lună minunată. Iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Dacă rezonați cu modul meu de lucru, vă invit să vă abonați și să apreciați acest clip. Așadar, pe 6 iunie vom avea parte de evenimentul de lună nouă din Gemeni, iar pentru voi se produce în casa a 5-a. Această casă ne vorbește despre copilărie, despre copilul interior, despre copiii noștri, despre bucuria vieții, despre romanță, iubire, hobby-uri, micile plăceri, dar și despre riscuri. Gemenii sunt arhetipul intelectului. Ne oferă indicii despre curiozitate, despre mentalul nostru, despre mentalitatea noastră. Această lună nouă este prima cheie de activare a tranzitului lui Jupiter prin casa a 5-a, pe care îl avem pentru un an de zile. Putem regăsi asemănări acum cu intervalul cuprins între 2012 și 2013. Putem corecta sau putem iniția dacă perioada de atunci ne-a făcut bine. O lună nouă înseamnă noi intenții, iar această lună nouă o va avea implicată și pe Venus, zeița frumuseții, cea care ne vorbește despre abundență, prosperitate, bani, stimă de sine, dar și relații. Poate intra în viața voastră cineva care să vă deschidă orizontul. Se face loc pentru voi, pentru că l-avem pe Jupiter aici. Să explorați mai mult, din curiozitate, dintr-o joacă de copii, să cunoașteți pe cineva care să vă devină partener de viață. Puteți începe să călătoriți, puteți începe să vă redescoperiți bucuria vieții, puteți accesa cursuri care să susțină niște hobby-uri pe care le aveți, pentru a deveni un stil de viață, pentru a putea monetiza talentul vostru. Aveți un talent. Începând cu această lună îl puteți descoperi. Relația cu copiii se poate îmbunătăți. Puteți avea parte de foarte mulți copii în jurul vostru acum care să vă împlinească. Această lună nouă face, desigur, o mică tensiune cu Saturn din Pești, pe casa voastră a doua. Iar casa a doua ne vorbește despre banii noștri, despre resursele noastre, lucrurile pe care punem noi preț și despre stima de sine. Este un fel de început al sfârșitului, pentru a putea avea parte acum de o nouă relație de iubire, de lucruri noi, să ne stimulăm intelectul, să avem parte de discuții, să putem explora viața la superlativ, trebuie să încheiem ceva. Fie să nu ne mai supraapreciem, fie să nu ne mai subapreciem, pentru că îl avem implicat pe Jupiter aici. Saturn este lordul karmei și, sub o formă sau alta, în Pește acolo ne ajută să ne maturizăm. Să nu mai visăm cu ochii deschiși la lucruri care poate nu sunt realizabile. Pe de altă parte, lucrurile care par imposibile pot deveni posibile în această lună. Este un fel de undă verde către aspirații înalte. Este undă verde către a întâlni pe cineva. Sau ar putea să întâlniți pe cineva care, spre exemplu, să fie mai mic de vârstă ca voi. Și atunci să aveți această noutate cu care să vă confruntați în această lună. Pentru că îl avem pe Pluton în semnul vostru învărsător în perioada de retrogradare, aceste tranzite vin cu schimbare de mentalitate și de paradigmă. Lucruri noi apar în viața voastră, începând cu această lună, de care puteți beneficia pe deplin. Trebuie doar să vă deschideți larg orizontul și să fiți deschiși sufletește și mental către toate acestea. Mai apoi avem parte de tranzitul lui Marte în Taur prin casa voastră a 4-a, începând cu 9 iunie și se va regăsi aici până pe 21 iulie, când ne ajută să ne desăvârșim. Marte este planeta acțiunii, a voinței și a determinării, dar care vine la pachet și cu umbra sa, conflict, agresivitate și nerăbdare. Taurul este semnul stabilității și al anduranței, cel care ne vorbește despre corpul fizic și materia primă. Iar casa a 4-a, spațiul locativ, căminul nostru, relația cu părinții și trecutul. Este ca și când încet și sigur acum lucrurile se așează mai bine în poveste pentru noi. Avem mai multă treabă în casa noastră. Avem nevoie de curățenie, de ordine și de disciplină aici. Lucrurile se pot armoniza. Dacă aveți o aglomerare acolo în casa voastră, este pentru că țineți cu mâinile de ceva. Nu vreți să scăpați de o etapă, trebuie să vă eliberați. Taurul înseamnă siguranță, iar casa a 4-a trecutul.
Dacă există o acumulare de bunuri sau de obiecte pe care voi puneți preț, arată această cauză emoțională în planul subtil care vă blochează, să știți, viitorul acesta optim și favorabil de care puteți avea parte. Marte în Taur, de asemenea, vă poate ajuta să atrageți bani în casă, bani pentru casă sau să faceți ceva, schimbări, renovări, care să vă aducă o stare de confort. Mai poate însemna că vă puteți muta cu cineva sau că vă puteți elibera de trecut, de familie, de părinți sub o oarecare formă sau într-o oarecare măsură, în cazul în care considerați că relația cu aceștia vă oprește din a progresa, din a obține lucrurile pe care voi vi le doriți. Pentru alții dintre voi, această lună vine cu o confirmare că puteți avea parte de o familie, de un cămin stabil, fericit și că nu aveți de ce să vă îngrijorați. Mai departe, pe 17 iunie, vor începe tranzitele prin Rac, respectiv Mercur și Venus, care intră în casa a 6-a. Această casă ne vorbește despre sănătate, despre rutină, despre locul nostru de muncă, despre animalele de companie, dar și despre mentorii care ne pot apărea în viață, oamenii înțelepți pe care îi putem întâlni, de la care putem învăța și care ne pot inspira. Mercur, planeta intelectului, în tandem cu Venus, zeița frumuseții, aduc lucruri bune aici în Rac. Racul este semnul emoțiilor, este semnul care ne vorbește despre reconectarea la suflet. În rutina noastră ne putem reconecta la suflet și putem avea parte de oameni buni în jur, de activități care ne fac bine. Starea noastră de sănătate are cauze emoționale. Bine în minte, bine în suflet, bine în corpul fizic. Trebuie să ne aliniem, să vedem care sunt semnalele corpului, pentru că atunci când boala se instalează în corpul fizic, ea de fapt este un strigăt de ajutor. Are cauze mentale și emoționale. Putem, începând cu această lună, să intrăm într-o rutină alături de cineva, să înceapă lucrurile să se așeze foarte frumos, foarte benefic pentru noi în poveste. Putem începe o relație de iubire cu tranzitele din casa a 5-a și poate deveni rutină, mod de viață, stil de viață. Tot aici, în Rac, în casa a 6-a, putem avea parte în această lună de animale de companie, iubirea acestora, iubire necondiționată, pentru că ele ne învață, într-un limbaj mut, ce înseamnă iubirea la nivel de simțire și telepatie. Puteți adopta în această lună, vă puteți bucura dacă aveți de acestea. Pe 22 iunie avem parte de evenimentul de lună plină din casa a 12-a, din Capricorn. Casa a 12-a este casa inconștientului colectiv, o casă izolată care ne izolează, este casa și inconștientului nostru, este casa care ne vorbește despre bani din străinătate, despre ceea ce se întâmplă în jurul nostru și noi nu suntem conștienți de evenimente și de efecte, iar Capricornul este semnul autorității, este programul acesta al vieții, trebuie să facem așa și așa, procedural corect. Este un fel de tradiție, dar și de rigiditate. Poate conștientizați în această lună că viața voastră a funcționat după un tipar, după un program de care nu ați fost conștienți și tocmai de aceea nu ați putut să vă accesați potențialul cel mai înalt. O lună plină vine cu finalitate. Se încheie ceva aici, o stare de izolare și acum puteți ieși în lume, vă puteți bucura de tot ceea ce are viața mai frumos de oferit. Vă puteți simți din nou copii. Vă puteți elibera de un mod rigid de a fi. Este schimbarea mentalității, să nu uităm. Mai ales pentru că pe 29 iunie, Saturn, lordul karmei, cel care guvernează pentru voi casa a 12-a, își începe perioada de retrogradare în Pești, în casa a 2-a. Avem undă verde până pe 15 noiembrie să reevaluăm ceva, să manifestăm lucrurile care înainte ne-au fost interzise, dar pentru că fie nu credeam în ele, fie pentru că nu eram realiști când ni le doream. Saturn ne ajută să ne maturizăm, iar Peștii sunt semnul care, într-adevăr, convertesc imposibilul în posibil, dar care ne cufundă și în visare și în escapism. Casa a 2-a ne vorbește despre bani, despre lucrurile pe care punem noi valoare, despre stimă de sine. Puteți avea parte de mai mulți bani, puteți atrage mai mulți bani dacă vă schimbați mentalitatea și acum credeți că îi puteți avea. Trebuie să fiți mai serioși aici, în activitatea voastră, la locul vostru de muncă, pentru că undeva fie nu sunteți atenți la cheltuieli, fie îi risipiți pe lucruri care poate sunt inutile. De asemenea, aici putem scăpa de codependență sau de dependențe, în cazul în care există niște vicii. Aveți provocarea aceasta, dar aveți și soluția până în noiembrie,
Cum puteți să vă eliberați de lucrurile care vă trag în jos? Puteți avea un nou loc de muncă, vă puteți întoarce la serviciu dacă nu ați fost angajați sau stima voastră de sine crește. Se întâmplă ceva acum care vă dă curaj, renaște în voi bucuria de a trăi și puteți beneficia de lucruri colosale dacă vă deschideți voi orizontul, sufletul și mintea către aceste lucruri. Este o schimbare de frecvență la care vă puteți voi alinia cu încredere că puteți și reușiți. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol pentru Vărsător, luna iunie. Reparăm ceva. Uite, am fost prea maturi, prea preocupați de viața de om mare și am uitat să ne bucurăm în procesul acesta. Avem casa a 5-a și casa a 2-a, prin care aveți tranzite. Bucuria de a fi un copil sau copilul interior, relația cu copiii în cazul în care avem și modalitatea prin care ne câștigăm banii proprii, stima de sine. Precum un copil, avem încredere în noi. Copiii nu judecă, copiii ne iubesc necondiționat. Putem avea parte de un partener mai iubitor în această lună, care să nu vrea nimic de la noi, care să nu ne condiționeze. Putem repara relația cu copiii sau cu partenerul de viață. Putem câștiga mai mulți bani, putem avea încredere acum că putem accesa lucruri pe care înainte nici nu visam. Acum și aici. Casa a 3-a și din nou casa a 2-a. Suma lor este 5. 5-ul înseamnă schimbare, iar voi în casa a 5-a aveți pentru următorul an de zile această energie a lui Jupiter, care va face și o conjuncție cu Mercur și ne ajută să ne schimbăm mentalitatea, să visăm mare, să avem încredere că putem. Luna nouă, care activează tranzitul lui Jupiter, se face spațiu. Să iubim, să avem copii și relația sănătoasă cu aceștia, să avem stimă de sine crescută, să avem încredere în noi, ne încurajăm noi singuri în cazul în care părinții noștri nu au făcut-o. Au făcut și ei ce au putut, dar noi acum avem această șansă să fim părintele copilului nostru interior, să ne maturizăm și să începem o viață bună, așa cum ne-o dorim. Trecutul și viitorul. Aici și acum sunteți voi. Puteți înțelege trecutul, îl puteți conștientiza cu acea lună plină din casa a 12-a pentru a da startul unei alte linii temporale. O schimbare majoră în viețile voastre de care puteți beneficia, desigur, activată de voi prin sufletul vostru și intenția voastră. Abundență la nivel financiar, abundență la nivel de stimă de sine, vă urcă, vă crește stima de sine. Puteți avea parte de prosperitate la nivel material ca niciodată, șansă și noroc și casa 11-a. Viitorul vostru sună bine dacă voi interveniți încă de pe acum în aceste lucruri. Grupuri noi de oameni pe care îi puteți întâlni, recompense și recunoaștere, diplome și merite, popularitate, sunteți vizibili, ieșiți din izolare. Se produce ceva în planul subtil care pe voi vă susține. Să ieșiți în lume, să vedeți curcubeul. Și aici avem activitatea noastră zilnică, care iată însumat. Și suma de aici iată că înseamnă tot 11. 11 și 11, o trezire spirituală, o trezire la realitate. Avem capacitatea să intervenim la nivel de rutină în viața noastră de zi cu zi și să ne schimbăm perspectiva pentru a schimba și efectul. Un nou serviciu, recunoaștere, retragerea din câmpul muncii pentru a ne ocupa de noi, de suflet și de viața noastră. Posibilitatea să accesăm un nou loc de muncă, să reparăm ceva în rutina noastră și este o șansă reală cu această carte aici, casa viitorului. Acest moment vă creează vouă viitorul, fie că înțelegem asta, fie că nu, noi avem în mod recurent șanse de schimbare. Fie că înțelegem asta, fie că nu, noi avem în mod constant oportunități și șanse să ne schimbăm viețile. Ceva colosal se întâmplă aici pentru voi, de bine evident. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților de tarot. În această frumoasă lună, să știți că este o lună de mare impact pentru voi. L-aveți și pe Pluton acolo în retrogradare. 9 de monede, care chiar poate schimba regulile jocului. 4 de monede. 2 de bâte. 3 de spade. 9 de cupe. Diavolul. 10 de cupe.
Ce preț ești dispus să plătești pentru fericirea și liniștea ta interioară? Foarte interesantă dinamica acestei luni pentru voi. În zona relațiilor, dacă sunteți singuri, uite, acea lună plină din Capricorn, pentru că diavolul înseamnă luna plină în Capricorn, vă face conștienți. Diavolul în esență este viața noastră aici în planul fizic și regulile jocului impuse la nivel social pe care noi le preluăm în subconștient încă din copilărie. Devenim conștienți de propria noastră durere și de propria noastră modalitate de a face lucrurile, de al nostru modus operandi și de mentalitatea noastră. Este singurul lucru care ne împiedică în această viață să fim fericiți și începând cu această lună puteți avea parte de această puternică epifanie. Știu că am spus de multe ori aceasta, dar încerc să pun amprenta cât pot de clar și de corect pe deznodământul de care puteți avea parte. Dacă sunteți singuri, a venit vremea să vă faceți planuri noi, să vă orientați pe plinul paharului sau să luați o hotărâre. Aveți lumea la picioare și posibilitatea să încheiați un capitol toxic din viața voastră. Fie că vorbim despre un mod de a gândi, fie că vorbim despre un fel de a fi, fie că vorbim despre o credință, dar a subconștientului vostru, a venit vremea să luați această hotărâre, să eliminați cauzele toxice, să vă eliberați de constrângeri, de blocaje pentru a putea fi fericiți. Unii dintre voi aveți aici o idee. 9 de cupe. Vreau să fie lucrurile într-un fel anume și doar așa consider că pot fi fericit. Fiți flexibili. Deschideți-vă către mai multe perspective, către mai multe modalități de a face lucrurile, pentru că viața vă surprinde într-o formă foarte frumoasă și plăcută. Puteți întâlni pe cineva alături de care să aveți parte de această idee de tradiție, însă să fiți flexibili, pentru că tradiția voastră sau modul vostru de a fi poate nu este direct compatibil cu modul acestei persoane de a fi și trebuie să faceți o mică negociere. Las de la mine, lași de la tine, să fie bine pentru toată lumea. Acesta este jocul. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici poate ați avut provocări în legătură cu niște planuri pe care doreați să le desfășurați și ați tot avut parte de niște blocaje care, iată că în această lună se ridică. Niște restricții se ridică. Saturn în pești, 2 cărți ale peștilor, iar aceasta este cartea balanței. Se face cumva dreptate. Pe de o parte, trebuie să elimini ceva pentru a putea avea parte de ceea ce îți dorești. Fie că este vorba despre niște constrângeri la nivel financiar care v-au ținut pe loc, fie că este vorba despre terțe persoane din viața voastră care v-au influențat în mod negativ, s-au băgat în relația voastră, fie că este vorba despre faptul că a existat o deconectare aici la nivel emoțional, toate aceste lucruri, în funcție de alegerile voastre, pot dispărea din viața voastră. Poate a existat o idee de genul cineva nu a lucrat, iar partenerul care lucra a trebuit să susțină casa și din această cauză a impus reguli, a impus restricții, iar voi și sufletul vostru v-ați simțit sugrumați atât la nivel social, dar cât și la nivel de bucurie de a trăi și începând cu această lună, lucrurile capătă o altă dinamică, vă puteți înțelege mai bine, mai țin la această supărare, mai țin la această durere. Poate unii dintre voi ați avut gânduri despre o relație cu cineva, dar care este căsătorit. Și acum vi se spune, dacă omul acela vezi că nu acționează și că nu este disponibil pentru tine în totalitate, ce vrei de la el, cât mai ești dispus să oferi, pentru că doar atât poți primi. Asta este situația. Ce faci cu acest rezultat? Te eliberezi sau rămâi captiv aici în această idee de iubirea vieții mele, dar care de fapt este un om, un partener evitant sau indisponibil? Sunt aici niște planuri făcute de voi și de partenerii voștri care vă eliberează de stres, vă eliberează de o lipsă la nivel financiar și vă ajută să vă reconectați în această lună.
Veți vedea că partenerul cumva, în felul lui de a fi, dacă sunteți dispuși să acceptați asta, vine către voi, se conectează cu voi la nivel emoțional. S-ar putea totuși să aveți unii dintre voi aici un partener, exact cum am spus, ușor narcisist, care să spună: mă iubești dacă eu am fost la serviciu și pentru că am lucrat pentru tine, casa noastră și familia noastră, tu trebuie acum să faci ceva pentru mine la schimb. Puteți negocia aceste lucruri pentru că vă puteți elibera prin acea lună plină din Capricorn, din casa a 12-a, care de altfel este și zona peștilor, de această structură rigidă și foarte restrictivă, să spunem. Sunt foarte multe conștientizări pe care le puteți face în această lună, acum și aici, fie de a repara ideea de relație dintre voi și partenerul vostru, fie de a vă reveni la nivel financiar, în sfârșit să vă puteți bucura de o viață bună și frumoasă împreună, fie pentru unii dintre voi există aici o restricție la nivel de concepție și nu puteți sau nu ați putut avea copii și în această lună veți vedea că lucrurile se pot schimba. Există aici o autoritate, poate un medic, care vă oferă șanse reale să deveniți părinți. Dacă sunteți în perioada de separare, aici este vorba despre a încerca să repar, a încerca să trag de omul acesta, să fac tot posibilul ca omul acesta să revină în viața mea, pentru că asta îmi doresc. Doar că energia vă spune că este atașament și codependență și că adevărata voastră fericire, de fapt, nu vine de aici, nu vine din acest mod de a face lucrurile, că puteți avea parte de această bucurie, împlinire sufletească și de o relație așa cum vă doriți voi, dar fără condiții, fără acest dar dacă. La nivel profesional, a venit timpul să faceți o schimbare. S-ar putea să încercați o negociere la locul de muncă sau voi știți că ceva aici nu funcționează bine, dar cu toate astea rămâneți pe loc pentru că nu aveți curaj sau vă este teamă că nu vă puteți găsi altceva de lucru. Iar energia vă spune că în perioada în care veți avea tranzitele prin casa a 6-a, dar și prin casa a 2-a, veți avea realmente o șansă colosală, uriașă, să vă găsiți drumul, locul de muncă potrivit, colectivul potrivit. Poate aveți relație aici mai toxică cu supervizorul, cu șeful care nu vă înțelege și începând cu această lună, lucrurile se pot schimba. Vă puteți găsi un nou loc de muncă, puteți negocia un salariu, începând cu 17 iunie și până pe 15 noiembrie, cum am spus. La nivel medical, există aici o posibilă provocare la nivel de stomac sau la nivel de articulații, la nivel limfatic, de asemenea. Există toxicitate în organism pe care o puteți elibera, de care puteți scăpa în această lună, să vă orientați către sănătatea voastră, cu Venus și Mercur în rac în casa a 6-a, atenție asupra corpului fizic, un pic mai multă iubire pentru corpul vostru fizic, pentru că vă puteți vindeca. Există o cauză emoțională care stă la baza unor stări, unui disconfort la nivel fizic sau de sănătate. Unii dintre voi treceți peste o pierdere, peste o cumpănă. 7 de bâte, vedeți? Mi-a ieșit așa pe partea aceasta. Nu mai lupt, am reușit, Evrica, am reușit. Nu mai este nevoie să mă apăr. Am învățat ceea ce trebuie să fac acum și în această lună. La nivel de relații se depun armele, lucrurile se echilibrează. Nu mai merg după cineva de care m-am despărțit, nu mai insist. Mă uit la mine și mi-e bine așa, pentru că sunt conștient, devin conștient de faptul că pot avea parte de iubire în această viață, care să fie ușoară, fără restricții și fără condiții. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, vă eliberați de un stres, de provocări la nivel financiar. Aveți o reușită, voi și partenerii voștri. Se întâmplă ceva bun. Dacă sunteți singuri, această energie vă ajută să spuneți în felul următor: întâlnesc pe cineva potrivit mie. Și atât. La momentul și timpul divin. Și veți vedea că magia începe să se întâmple. În acest moment prezent, vă spune această lună să aveți grijă de voi, să fiți bine voi cu voi înșivă, la nivel emoțional, pentru că de aici se dă startul.
Dacă voi aveți această teamă, lipsă de siguranță, vă duce în 3 de spade. Nu răniți pe nimeni, doar pe voi înșivă. Vă este teamă de necunoscut sau vă este teamă că lucrurile vor rămâne la nesfârșit așa, iar energia vă spune nu. Poți avea un viitor strălucit. Trebuie să faci tu pași către acest viitor, să iei tu o hotărâre să fii bine și lucrurile așa se întâmplă. Un 4 de monede. Mi-este teamă de a nu rămâne singură, mi-este teamă că nu apar schimbări. La nivel profesional, lucrurile se pot schimba și puteți avansa, sigur că da. Vă puteți îndrepta către un viitor care să vă împlinească, unde să nu duceți lipsa zilei de mâine. La nivel de relații, această teamă, această idee de a nu avea o cale să acționez, nu mă pot mișca, sunt restricționat sau condiționat de anumite responsabilități în casă. În această lună vă puteți elibera. Nu sunteți voi pionul principal, mai sunt și alții. O relație înseamnă 2. Soarele. Puteți avea parte de absolut tot ceea ce vă doriți. Fie unii dintre voi aveți soare în Capricorn sau ați avut de-a face cu un Capricorn, dar un Capricorn care are vicii. Posibil pentru unii dintre voi. Ceva provocări, dependențe legate de alcool sau cineva care pur și simplu a avut o abordare toxică. V-a dominat sub o formă sau alta, v-a restricționat în anumite privințe, la nivel de familie, nu v-ați putut dezvolta așa cum v-ați fi dorit, poate nu aveți copii, poate v-ați dori copii, sau poate în relația cu ai voștri copii. Lucrurile se pot schimba și acesta este un moment zero. Luați-o ad literam pentru că tranzitele vorbesc. Noi suntem într-un program numit viață, în roata lui Saturn. Iese soarele, scapi de întuneric. Scapi de întuneric. Treci peste o durere și te vei bucura. Iar înalta preoteasă este cu spatele. Accesați cunoașterea înaltă. Înalta preoteasă este arhetipul peștilor. Ea are cunoașterea, este cu piciorul între 2 lumi. Și în planul fizic, dar și în cel eteric. Iar aici este cu spatele. Veți lua o hotărâre sau cumva voi știți ce aveți de făcut pentru a depăși provocările pe care le aveți în viață. Iese ceva la suprafață și nu vă mai deranjează. Vă eliberați de ceva ce nu credeați vreodată că puteți scăpa. Pe de altă parte, unii dintre voi s-ar putea să aveți niște provocări cu partenerii de viață care vă ascund ceva. Dar voi în sinea voastră știți despre ce este vorba și poate nu vreți să acceptați acele lucruri. În tot cazul, înalta preoteasă vă aduce cunoașterea, vă aduce atenție la locul de muncă. S-ar putea să aveți un șef care vă face ochi dulci. Să știți ce aveți de făcut în cazul în care se întâmplă așa ceva. Pajul de spade. O comunicare. Aveți parte de o epifanie. Aflați ceva, vi se încredințează un secret sau în sfârșit vă convingeți voi pe voi înși vă ce aveți de făcut de acum înainte. Puterea, uite. Puterea, temperanța. Ce interesant. 6 de bâte, 10 de cupe. Cred că a apărut ca la Capricorn. Spânzuratul și faetonul. Aici este trădarea pe care o lăsați în urmă. Conștientizarea cu luna plină și lumea. Foarte frumoasă energia. Este o schimbare majoră de care puteți avea parte începând cu această lună. Vă luminați voi. Acceptați voi o situație pur și simplu. Un dialog intern acum vine și cu o concluzie. Aflați niște vești pe care doreați să le aflați. Vă convingeți în legătură cu ceva, o informație care pe unii dintre voi vă întristează în primă fază, dar până la urmă acea furie mișcă lucrurile și luați o hotărâre importantă. Pe de altă parte, pe unii dintre voi vă bucură și vă împlinește. Veți avea parte de o reușită, se schimbă lucrurile pentru voi în această lună, de la agonie la extaz și vă echilibrați, vă găsiți liniștea mult căutată, liniștea de odinioară.
Aici avem 10 de cupe, vedeți? Atingeți acest potențial. Ce am pe masă în acest set este trecutul. Ați fi putut avea asta, iar energia vă spune da, și în continuare poți să ai. 10 de cupe de 2 ori. Să fii bucuros, să fii iubit, este darul tău născut, dreptul tău de la naștere. Schimbă-ți perspectiva, vezi? Spânzuratul este zona aceasta a peștilor. Vei ieși dintr-un blocaj, dar este schimbare de paradigmă și de mentalitate și atunci vei vedea că ești ajutat, că lucrurile se așează pentru tine perfect. Faetonul, progres, mergi înainte, înapoi nu mai avem cum. Iar aici avem luna. Înțelege ce te blochează, care este frica ta cea mai mare. Ai avut parte, probabil, de niște evenimente care ți-au declanșat cea mai mare frică. Și aici avem lumea, desăvârșirea. Se încheie un capitol pentru ca tu să pornești pe alt drum. Să te cunoști mai bine. S-au întâmplat lucrurile așa cum trebuiau să se întâmple pentru ca tu acum să vezi soarele. Avem soarele și luna. Și umbra noastră este tot parte din noi. Veți cunoaște pe cineva, unii dintre voi, care vă ajută să vă schimbați viața. Nu credeați că așa ceva se poate și este posibil și este un om relaxat, un om liniștit. Vă puteți împăca unii dintre voi cu cineva din trecut, doar dacă omul acesta și-a învățat o lecție sau a evoluat și el la nivel spiritual. Este o trezire spirituală aici și nu este de colo. La nivel de plan material, vă eliberați din niște blocaje. Ceva vă împlinește începând cu această lună. Vă găsiți un loc de muncă. Pleacă șeful, se schimbă șeful, aplanați un conflict, vă lasă în pace. Lucrați de acasă. Unii dintre voi vă puteți pensiona, iar pentru alții dintre voi este un job flexibil. Există o negociere aici. Uite, cu animalele de companie vă împlinește această zonă, această casă a 6-a. Și aici avem internship. A venit timpul să învățați și alte modalități de a face lucrurile, de a vedea că se poate și în alt fel. Această lună este plină de revelații pentru voi, să știți. Cu acea lună nouă din Gemeni, care activează tranzitul lui Jupiter, totul devine posibil. La nivel emoțional, dead end. Ai grijă ce-ți dorești pentru că poți să primești. Și aici avem așa. Diavolul, Saturn sau soarele negru și soarele. Unde este soarele? Și soarele. Vedeți, un pic mai greu, dar veți vedea liniștea. Ceva trebuie să se încheie. Începutul sfârșitului, Saturn în pești, efectiv așa, va duce vouă o nouă cale, să fiți bine fericiți și împliniți. Și la nivel de sănătate. Este o remisie pentru unii dintre voi aici. Este o însănătoșire lentă, dar sigură. Este o transformare colosală. Talismanele. Se poate repara ceva sau modalitatea prin care vă puteți vindeca este eliberatoare. Vă eliberați. Uite, voi tot încercați să reparați ceva, dar acel ceva nu merge cui pe cui se scoate. Situația actuală, dacă ați repara o relație din trecut, să știți, n-ar mai fi la fel. V-ați convinge până la urmă singuri că nu a mai meritat efortul. Creativitatea voastră. Aveți cum să faceți niște cursuri sau cum să vă ocupați de niște lucruri, să scrieți niște cărți. Formidabilă energia. O călătorie pe care o puteți face, puteți cunoaște oameni noi. Sunteți prinși în această vibrație toxică, în aceeași narrativă, în același monolog interior, care să știți că vă afectează la nivel de corp fizic. Schimbați-vă starea pentru că lucrurile cresc pentru voi. Coroana este chakra coroană, a înțelege, verbul peștilor, unde Saturn acum vă oferă șansa să înțelegeți ce s-a întâmplat, ce se întâmplă, dar și ce se poate întâmpla și alegerea va aparține. Se încheie acest cerc. Vă dă șansa viața să închideți ceva, să eliminați o toxicitate din viața voastră, un sacrificiu. Trebuie doar să vreți. Vi se arată și cum. Veți avea așa o imagine de ansamblu și o mică idee despre cum ar putea să fie. Trebuie doar să acceptați o călătorie și uite aici avem turnul Eiffel și o stea.
care înseamnă drumul tău e în altă parte, drumul tău este glorios. Poate aveți unii dintre voi o relație cu cineva faimos sau este cineva popular în haine de stat aici. Bucură-te de lucrurile mici și mărunte pentru că ele îți aduc fericirea. Poate fi cineva mai mic de vârstă ca voi sau poate fi vorba despre copii. Te poți împlini acum la nivel de părinte. Se schimbă lucrurile. Intuiția. Poți face niște călătorii inițiatice, poți merge în niște retreat-uri, poți vorbi cu un terapeut pentru că vei vedea viața ta capătă alt sens și altă dinamică. Steaua la trăcățelușa mea, că tot aveți tranzite prin casa a 6-a, steaua și un nou drum, o nouă iubire, o nouă șansă, un nou serviciu, o nouă viață. Explorăm. Vă face loc Jupiter, uite, vă pune lumea la picioare, dragii mei vărsători. Încercați să luați informațiile acestea și să le materializați, pentru că voi materializați. Eu vă transmit un potențial. Vi se umple sufletul de bucurie, aflați niște vești sau intră în viața voastră cineva. Avem pasărea, aerul, Gemeni, unde aveți casa romanței și a iubirii. Cineva care poate este diferit de voi, dar aceasta este frumusețea. Avem inițialele K, E, F, J și O. Uite, ce interesant. 2 de bâte. Knockout. Rămâne așa, neschimbată viața sau ok? Și știu ce am de făcut. De mine depinde fericirea mea și puteți avea parte de fericire. Unii dintre voi aveți o trezire, este Cheops, de la piramida lui Cheops aici. O revelație, o trezire, o conștientizare puternică. Ceva urât, feo, se transformă în ceva frumos. Durerea voastră a avut sensul și scopul să vă trezească la realitate. Eu sunt ok în această lună. Sau relația cu cineva se îmbunătățește, vă spune da, ok. Un necunoscut vă va surprinde în această lună energia și începând cu luna iunie, trebuie doar să fiți deschiși către aceste miracole și către magie, pentru că ea există și miracolele se întâmplă. Vă mulțumesc tuturor pentru vizionare, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!